Bună dimineața! Este 11:30, am luat micul dejun și acum mergem să vedem și noi cel mai cunoscut, poate, punct de pe insula Zakynthos, și anume plaja Navajo. Prima dată încercăm să o vedem de sus, să vedem poza aceea iconică care e cunoscută peste tot în lume, după care încercăm să ajungem și efectiv pe plajă. Hai să intrăm în mașină, să murim de cald și ne vedem de acolo. Everybody dance, don't stop. I just need a minute to find out what I'm feeling, cause I'm about to go nuts. And my team is trying to say what's up. I've been waiting for this my whole life. Wanna do it again 3-4 times, cause it's better than a dream. Highway with young lean, I will never get enough. So high, what a nice surprise. You're all I ever had in mind. I'm happy in the sky, a big case of desire. I will never say goodbye. That's right, that's right, that's right. I wanna be yours, wanna be yours. Tell the bodies to pull up. There's a party, we can go all night. I will show you how to run the red light. If you wanna, you can call me mine. Somewhere on the highway, under the starlight, you tuck me in your arms tight. Damn, it feels right. Gata, am făcut acolo și câteva poze și un mic filmuleț. De aici, de sus, de unde se vede plaja Navajo. Cândva se putea merge și mai sus acolo și să faci o poză de pe stâncă, dar acum nu mai ai voie și sunt destui oameni care te opresc când merge pe acolo. Peisajul aici este genial, face toți banii, păcat că e atât de aglomerat, trebuie să stai la așa o coadă ca să poți să faci o poză de la viewpoint, dar chiar și așa arată superb. Eu nu am mai văzut așa albastru la o apă, chiar nu o să modific deloc culoarea în aceste imagini, ca să vă dați și voi seama cum arată această zonă. Și am mers aproximativ 25 de minute cu mașina până la Skinari Ferry Port, undeva la capătul de vest al insulei, de unde pentru 20 de euro de persoană luăm un vaporaș care ne va duce pe plaja Navajo, de unde s-a văzut imaginea superbă de adineauri, și la peșterile albastre. La plajă vom sta aproximativ o oră, dar să țineți minte, dacă veniți, din ce știu, nu există nici toalete, că am întrebat, dar mai important, nu există de unde să cumpere apă sau ceva de genul, așa că veniți cu apa de la voi, pentru că să stai o oră în soare, zic eu că e nevoie. Cam așa arată aici. Și apropo, există și loc de parcare sus, fără probleme.
peșterile albastre, Blue Caves. Ne-am întors să luăm o barcă mai mare, cu care am mers cam 20-25 de minute, cred, până aici, pe plaja Navajo. Navajo vine de la această barcă, care este o barcă turcească, care a ieșuat undeva aici acum ceva ani. Și ce pot să spun, avem aici o oră să stăm la plajă. Nu se poate ajunge aici decât cu barca, dar apa este minunată, este caldă, este un albastru cum eu personal nu am mai văzut și încep să înțeleg de ce mai toți românii vin la plajă în Grecia. Deci apa este superbă. Și apropo, foarte multe persoane române aici, inclusiv la noi, pe barcă a fost un grup mare de români, foarte mulți români în Zakynthos. Foarte mișto apa aici, e un pic rece, dar nu foarte, te obișnuiești foarte ușor cu ea, e foarte sărată, dar ce vă recomand, luați-vă papuci special pentru plajă și nu șlapi, pentru că nisipul nu este foarte fin și să puteți să mergeți mai ușor pe el și să puteți să intrați în apă cu tot cu papuci. De asemenea, destul de repede se face adâncă, așa că dacă sunteți ca mine și nu știți să notați, nasol, dar poate o să învăț și să fac asta. Am terminat la plajă, acum ne-am întors pe uscat și am mers undeva la 20 de minute cu mașina până la taverna Xigia, care era cumva în drum spre Argasi. Mai avem ceva de mers aici, dar ne era puțin foame și asta avea o notă foarte bună pe Google Maps. Are un view genial, nu era decât o singură masă din ce am înțeles liberă, nu cea cu cel mai bun view. Am înțeles că sunt foarte multe rezervări făcute, deci recomand dacă veniți aici să vă faceți rezervare. Momentan ne-au adus din partea casei niște bruschete care arată cam așa și sunt foarte, foarte bune. Și tocmai ce ne-au venit și aperitivele, și anume un sos picant de cașcaval, de brânză și o brânză feta cu miere și cu susan. Asta este brânza feta. Da, e wow! Nu m-aș fi așteptat ca combinația cu miere, cu brânză sărată să fie atât de bună, dar e genial, recomand. Și cam așa arată sosul de brânză, picant. Are și ardei și probabil și ardeiite și este așa ușor picant. Dar e foarte bun. De asemenea, și bruschetele, am zis deja, sunt foarte bune. Mamă, deci cât de bună este feta asta cu miere, nici nu aveți idee. Aș mânca non-stop, cred că. Cam așa arată și un souvlaki de pui și unul de porc. Also, cam așa e preveliștea de aici. Și acum să îl încercăm. Nota 10. Deci o să vă las un link în descriere către locație. Până acum eu zic că merită să veniți aici. Da, și cel de porc este extrem de bun.
Acestea fiind spuse, noi terminăm de mâncat, după care ne retragem pentru astăzi la cazare. Mulțumim că v-ați uitat la noi. Dacă v-a plăcut acest vlog, dați un like, dați un share să mai vadă și alte persoane, abonați-vă dacă nu ați făcut-o până acum și până data viitoare, eu vă urez numai bine!